Salut și bine v-am regăsit la un nou episod. Astăzi ne jucăm Los Angeles, adică astăzi vă învăț cum se joacă Los Angeles. Dacă mai vreți videoclipuri cu Los Angeles, nu uitați să dați un like, subscribe, punceți un clopoțel, dar acum trebuie să găsim o germană pentru noi, dar hai că dăm engleză dacă tot nu are germană. Nu are germană, aia e. Vasa vă învăț. Adică bun, deci nu ne place ăsta, vrem. Uitați-l pe ăsta. What the bun, deci haide îl luăm pe ăsta, dar mai întâi trebuie să dăm aici la Play Store. La Play Store și unde dăm? Mai e zombie, nu. Și ne împușcăm, nu vreau. Haide, asta e ca lumea, fraților. Asta e ca lumea. Foarte ca lumea. Bun. Foarte ca lumea. Unde sunteți cu caracterul meu? Așa e. Haideți să scoatem și noi telefonul. Luăm o mașină, dacă se face mai agă cu mașină. Hai să ne luăm King, adică dacă cu Kangin, nu știu cum se cheamă, mă. Și asta, uitați, asta e roșie. Dar haideți să intrăm în alt joc, să o facem verde, neagră. Găsați și pe telefonul meu mobil. Stați un pic, mă, unde am intrat, am intrat real pe tutorial. Nu știu ce este. Astăzi facem un tutorial 10, adică un tutorial 1. Dăm aici la ales. Hai să dăm iar la... Care e ăla cu alesul, mă? Ăla... uitați aici și acolo, uitați. Toate mașinile sunt roșii. Da. Ce-am făcut? Dar noi, asta, cum e asta? Asta nu ne place, asta ne place mie, asta îmi place mie. Haideți să o colorăm în roșu, în alb, cel mai tare alb. Haideți să punem roz cu negru. Nu-i ca lumea, nu. Da, așa e mai bine. Am vrut să fie mai ca lumea, roz și cu alb. Și ne arată bine în mașină, ia gădau în față. Ce? Cum arată? Asta e Los Angeles. Acum, hai să intrăm. Nu-mi place reclamere. Diga vas. Vas, înțeleg și dăm undeva unde. Uitați aici. Bun. Așa. Și. Ia uitați acolo cum mă așteaptă. Bă, trebuie să-i pun un galben. Și dacă găseam un Lamborghini, să-i pun un galben ca la Dorian Popa ale Lamborghini galben. M-am auzit? M-am dus torpilă. Deci nu m-am făcut niciun accident. Adică nu vă învăț, ne jucam. N-am făcut niciun accident, fraților. Deci suntem aici, să nu o lovim că mașina asta. Dacă merită un like, nu mai știu nici ce, fraților. Puneți, mergem. Mam, ce tare e mașina asta albă. Da, chiar e la tare. Dacă se scrie acolo Lamborghini, dar... nu știu cum se scrie engleză Lamborghini, dar haide.
Hai că murim. Vreau să mor. Și m-am dat jos, fraților. Da. Zupa. Da, nu mai zic nimic. Da. Da, bravo, bravo, bravo. Bă, da, îmi place că e basab, albastru. Haideți să... Da, unde dau, mă? La setări? Aici la setări? Uitați, mai mare, mă, mai mare. Așa, mă. Dacă așa e la telefonul, e mai mare. Deci trebuie să facem tot parcurul ăsta și după. Bă, ăsta e Los Angeles, adică Los Santos, chiar din GTA Sint și Los Santos. Bravo, Rades. Din GTA Sint după PlayStation GTA Sint și Los Santos. Nu se spune Los Angeles după PlayStation, se spune GTA Sint, dar pe ăsta după telefon se spune Los Angeles. Bă, ai fi tare un joc cu Lance Lady, dar nu prea, nu există. Ma. Nu. Ce? Mă joc? Sau de acolo, la televizorul. Păi ce faci aici, fără telefonul, fără nimica? Păi ce vrei să faci? A, e ducea aia lui mami? Tu nu-mi zice nimic, fratele meu. Închide-și ușa. Așa, bunești. Bă, nu m-am lovit așa. Ce-are, mă? Haide să-i dăm. Bă, da, bagă viteză, bagă. Păi tot aia e, mă. Tot aia. Și? Haide. Bun, deci mă duc drept. Bun. Ce tare e jocul ăsta Los Angeles, ca în GTA. Bine, și GTA e tare, dar... Nu. Am picat jos. Am picat jos. Cine tu? Da, eu pe Los Angeles. Da, du-te, nene, du-te să ia și tu telefonul lui mami. Ce faci aici fără telefon? A? Bun, deci... În ce-am... Du-ți figios, danul meu? Bun, deci ce-am vrut eu să... A, să-mi pun alt caracter, fraților. Să-mi pun altul. Să-mi pun altul. Dar nu știu pe care dau, fraților. Pe care dau și pe care nu dau. Pe care dau și pe care nu dau. Atunci da, nu? Ai dus acolo? Bine. Bun, deci... Și avem aici mami, nomi. Haideți să ne scriem la rest. Bun. Mă, se s-a întâmplat. Haideți să dăm aici. Nene, mami de aia de tată. Păi da, nene, știu și eu, dar a rupt-o, știi de ce? Că nu mai putea să se ține. Haide, unde scrie Lamborghini? Ada, bunătate. Lamborghini. Păi te mai vii pe aici, că nu mai e nimic. Cu noi n-ai voie să duci în casă. Cu noi. Bă, uitați-vă și voi că am GTA 5. Bă, nu... Bă... GTA 5 e la listic ca... Farul le aprinde, se văd mai bine, nu? Ia, mamă, ce bine, dar fără...
Bă, eu merg la sagă, nu văd nimica și mai ales în viața reală, dar tot e, băi, frate. Sau trebuie să merg toată zona asta din Los Santos. Bă, ce se întâmplă? Ce s-a întâmplat cu mașina mea? Ce s-a întâmplat? Am ieșit afară, se vede și casa aia, dar am văzut o casă, dar nu din greșeală. Du-te, că nu mă joc eu jocuri de-astea. Cine mai se joacă jocuri pentru copii? Cine? Bun, deci suntem aici. Lipsesc, să-mi fac bine, pe care lipsesc. Acum tu te joacă, Marti. Bine. Pe de ce s-a zis mami cu tati? De unde știi astea că mă cheamă DLM? Ați văzut să scrie acolo DLM. Bine, nu chiar nu numele de canal, numele de fare de canal. Asta. Hai să scriem maxim, mai bine, că eu nu știu cum se scrie Stefan. Aici e Rares, Boing. Și am uitat să-mi pun capul de... Mereu îmi pun capul de Game Master. Da? Da, de Game Master. Și că Game Master e cel mai periculos, fraților. Bude. Haide-i punem un galben la mașina noastră. Haide, un galben. Asta poate. Budeș. Bă, ai fi tare o motocicletă, dar... Ai, padel. Pa. Haideți să ne luăm o motocicletă pe joc. Că nu știu de ce apare mereu reclame. Nu știu de ce, nu știu. Normal că ies după mă bag în joc, că mă apare reclame. Nu știu ce s-a auzit. Bun. Da. Ia ieși mă de aici. Da. Da. M-a venit o motocicletă, sunt aici cu mască de... T-am văzut. Să am o motocicletă, scrie acolo. Nu știu cum scrie, nu știu. Cred că asta e motocicletă, trebuie să le punem. Pa! Haide, putem să ne punem o cască? Ia să ne punem. Ce-ai, mă, ce-ai? Oase tare. Nu pe ai canzetea simții să faci mișcări de-alea. Nu. Oh, ce se întâmplă? Oh, nu. Motocicleta mea. Păi nene, s-aude de acolo de la televizor și după nu mai merge vlogul. Du-te repede în casă. Cred că asta era Uitați acolo cum mă așteaptă. Și vreau și o mașină, fraților. O motocicletă, dar și mașină. Haideți să mergem. Haide. Cum mă așteaptă acolo, băi, fraților. Bun. Haide. Bă, dar se aude bine. Are shift. Am făcut backflip. Nu pot să cred. Bă, ce backflip frumos. Sunt la muncă. Păi nene, s-aude pe alea din casă și nu e bine, știi tu, de canal de YouTube, vii numai la mine. Ia telefonul, iar faci în ăla. Au! Wow! Haideți să ne luăm și o mașină.
Însă, cred că trebuie să ne ducem de departe să ne luăm o mașină. Ia să vedem, zici. Păi zi, mă, nu merem. Hai să ne urcăm în mașina noastră. Dăm asta în first person. Ok. Bun. Haideți să dau așa, să se vadă. Că eu odată pe telefonul meu pe Los Angeles am căzut. Știți cum am căzut? Așa am căzut. Și am murit acolo. Dar acum nu am murit, că nu m-am dus cu viteză, bă. Bă, m-am lovit-o. M-am lovit-o. Mă duc departe. Haide. Sare, mă. Nu poți să sari? Nu știu să are caracterul ăsta, dar... Nu știu. Dăm aici. Aici unde e... J. Unde-i Ș? Unde-i Ș? T-M. Dăm aici. Pe și unde a apărut? Nu a apărut, frate. Uitați acolo cum mă așteaptă. Da, pe telefonul ăsta Samsung Galaxy 100 care are tati sunt mai inteligenți. Dar pe telefonul meu ăla vechi Samsung Galaxy S8 nu prea dau pe motocicletă apare în colțul ăsta și nu pot să ies. Dau pe mașină apare tot în colțul ăsta și nu pot să ies. Sunt mai inteligenți ăsta. Ăștia. Ce are? Uitați acolo cum mă așteaptă iubirea mea cu iubita. Păi urcă! Mai știi să auzi? Cum s-a auzit tot? Bă, de sunt îmbrăcat. Nu sunt în pelea goală. V-a plăcut driftul ăla? Mamă, se vedeți un backflip? Mamă, n-aveți idee să backflip fac. Stați acum, că acum iese backflip-ul. Și... Ce-a fost asta? Dică vas? Nu știu ce se întâmplă, bă. Păi s-a dispărut, unde e? Uitați și aici. Haideți să mai facem unul. Cred că n-am făcut bine, frașilor. Bun. Dar nu putem și noi basa pe spate. Că în GTA 5 poți, dar pe jocul ăsta nu. Era să mor de la... Cred că ia foc, nu? Că am văzut fumul și cred că nu ia foc, nu? Cred că nu ia foc. Bun. Nu știu. Deci nu mai are viteză. Seps? Fraților, dar motocicleta asta nu prea mai are viteză. Deci, uitați-vă și voi cum merge. Cred că ia foc. Ia mă, cum sunt astea? Sunt bune? Nu mai sunt. Nu, mami, astea cu pizza. Bune, s-a început să ploaie. Să plouă. Bun. Eu mai uite tu puia asta. Bă! Nu trebuia să zici așa. Cu melcul asta.
T-a auzit, mami? Te vezi bătaie SD. Ce mă? Ce mă găi? Nu se seartă. Iau să eu meu cu mersi. Bine, mai ești motocicletă. Ia să vedeți backflip-ul meu. Iau să eu meu cu mersi. Bine, mă, t-am auzit. Ia să vedeți backflip acum. Ia să vedeți. Pe ploi. Îi scai cam bă. Ala, a, gata. A dat foc. A dat rachetă. Bă, da. Mamă, cum arată Game Master. Da, haide, mă. Ce place? Da. Da. Trebuie să mă duc departe. Hai că ne ducem departe. De unde e bordul? Uite la Is. Da? Mhm. Unde e bordul? Uite-l, ăsta e tutorialul, nu e vlog. Unde e vlog? Unde e tutorialul? Uite-l, uite-l, ce crezi că se șterge, nu? Unde e bubuia? Bă, făceam vlog, Bubuia. nu mă, Melcu. Unde e buia mea? Du-te, mă. Nu vezi că nu e pe stop? Încă merge cifrele. Că se termină. Am fi la voie. Mami! Se vede se bate ea. Doamne! Se mai te prind că te uiți la Spider-Man. Se mai te prind că te uiți la desene, a? Se mai te prind că te uiți numai la Spider și pe telefonul la desene. Se mai te prind că tu de-aia faci asta. Ce, eu nu știu? Lasă că se duce mami la magazin și nu-ți dau. Nu-ți dau nici susuc, nu-ți dau nici chips, nu-ți dau Mac, nu-ți dau donar, nu-ți dau nimic. Păi dar nu mai a ieșit backflip-ul. Nu știu de ce. Lasă că vin eu în casă și mănânc. Lasă că vin eu în casă. Dacă nu-mi dai, vin în casă și te bate tati. Bun. Ce e backflip-ul? Bă, da, trebuie să ne ducem să facem cumva backflip, că dacă nu, am elită. Să vedeți că știu backflip. Oh, nu mai are aia la spate. E smecheră. Mă, deci mergem aici pe stâlpi. A, pe lasă că iau eu corn. Și dă-i. Haide, dăm. Dă-i. Și... BAM! Ai, că nici nu mai ieșit. Și cam asta a fost episodul. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, subscribe, un share, un globosel. Dacă mai vreți videoclipuri cu Los Angeles ori cu GTA 5 pe PlayStation, nu uitați să dați un like, subscribe, un share, un globosel și mai avem un pic și facem 21 de abonați. Pa, pa!